Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Data trecută am vorbit despre păstrarea cartofilor și am primit multe întrebări din partea dumneavoastră legate de păstrarea morcovilor. Și morcovii se pot păstra pe parcursul întregii ierni, însă morcovii sunt puțin mai pretențioși decât cartofii și astăzi vom vorbi despre acele condiții pe care ar trebui să le creăm morcovilor ca ei să se păstreze o perioadă cât mai lungă. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă acesta vă este util și interesant. Iar noi începem. În primul rând, foarte mulți grădinari m-au întrebat anul acesta de ce morcovii sunt mici, de ce nu cresc, de ce nu se dezvoltă bine. Despre cultivarea morcovilor am un video. Vă las linkul în descriere, puteți să vă uitați mai târziu, iar acum doar câteva cuvinte. Ca morcovii să fie cât mai mari, în primul rând alegem corect soiul. Citim pe ambalaj toate informațiile pe care le găsim acolo și cu siguranță trebuie să scrie și acea dimensiune la care ajunge un morcov adult care este gata de recoltare. Și atunci când am ales soiul care corespunde cerințelor noastre, ne apucăm de pregătit terenul. Și atunci când pregătim terenul, trebuie să știm că solul trebuie să fie cât mai afânat, pentru că morcovilor le place un sol ușor și afânat. Și apoi, când morcovii deja cresc și au în jur de 10-15 cm înălțime, ei trebuie răriți și distanța dintre morcovi cel mai bine este să lăsăm în jur de 7-8 cm, ca rădăcină să aibă loc să se dezvolte bine și să se hrănească corect, ca morcovii să nu lupte pentru hrană între ei. Iată, acestea sunt doar câteva reguli care cu siguranță ne vor ajuta să obținem recoltă mult dorită. De asemenea, în timpul sezonului, să nu uităm că morcovii trebuie udați foarte bine, mai puțin în ultima perioadă înainte de recoltare, iar acolo vom ajunge puțin mai târziu. Așadar, iată, așa se cultivă morcovii și așa putem obține rezultate dorite. Când trebuie să recoltăm morcovii? În primul rând, trebuie să știm că dacă dorim să lăsăm morcovii pentru păstrare peste iarnă, trebuie să-i culegem cât mai târziu, adică toamna, în octombrie, în noiembrie. Depinde de climă, depinde de soi pe care îl avem. Însă, asta nu înseamnă că trebuie să semănăm morcovii primăvară de vreme, adică în luna martie, și îi recoltăm toamnă târziu. Pentru că dacă îi lăsăm să crească perioada atât de lungă, atunci calitatea va fi foarte slabă. Ei deja vor fi crăpați, ei nu vor mai avea acel gust dulce și, de asemenea, ei se pot ofili direct în pământ. De aceea, dacă dorim să păstrăm morcovii peste iarnă, trebuie să îi semănăm de 2 ori în același sezon, adică primăvară de vreme, în martie, februarie-martie, depinde de clima dumneavoastră, semănăm morcovii ca să îi recoltăm vara, adică în iunie-iulie. În cazul acesta îi vom consuma vara. Iar în luna iunie-iulie semănăm a 2-a tură de morcovi. Cu siguranță alegem un alt loc unde îi semănăm, pentru că nu este bine să cultivăm aceeași cultură de 2 ori consecutiv. De aceea alegem un alt loc. Și apoi, de exemplu, am cules ceapă sau usturoi și putem semăna morcovii în locul lor. Și iată, morcovii pe care i-am semănat vară, putem să îi recoltăm toamnă și să îi păstrăm peste iarnă. Care este perioada de vegetație la morcov? De multe ori am fost întrebată cum ne dăm seama că trebuie să îi recoltăm. Iarăși trebuie să ne uităm pe ambalaj. Sunt soiuri timpurii, care au perioada de vegetație între 80 și 110 zile, semitempurii 110-130 de zile, semitârzii 130-150 de zile și soiuri târzii au o perioadă de vegetație între 150 până la 200 de zile. Și în funcție de această perioadă trebuie să calculați exact cam când să vă semănați a 2-a tură de morcovi ca să îi puteți recolta în octombrie, noiembrie sau chiar în decembrie, dacă la dumneavoastră nu este ger și dacă solul nu este înghețat, pentru că acest lucru va împiedica recoltarea morcovilor. Iată, sunt câteva lucruri pe care trebuie să le știm. Apoi, înainte de recoltare, morcovii nu se mai udă. Cam cu
3, 4, maxim 5 săptămâni înainte de recoltare. Asta înseamnă că pe perioada întregului sezon trebuie să îi îngrijim corect. Asta nu înseamnă că trebuie să îi lăsăm să crească și să fie udați doar de ploaie, pentru că dacă este o perioadă secetoasă și morcovii au nevoie de apă, morcovii trebuie udați regulat, în așa fel încât solul trebuie să fie umed în permanență. Nu lăsăm solul să se usuce complet. Iar cu 3, 4, maxim 5 săptămâni înainte de recoltare, oprim udarea morcovilor. Și ar fi bine ca să nu plouă în această perioadă, dar acest lucru noi nu îl putem controla. Și ziua pe care o alegem pentru recoltare trebuie să fie deja răcoare afară, pentru că exact în acea perioadă trebuie să-i recoltăm și cu siguranță nu ar trebui să plouă. Când scoatem morcovii, îi putem scoate cu mâna dacă solul este mai afânat sau putem să îi scoatem cu ajutorul unui hârleț sau cu ajutorul unei furci foarte bine ascuțite. Dar aici atenție mare ca să nu îi tăiem atunci când lucrăm cu astfel de instrumente. După ce am scos morcovii, se recomandă să rupem imediat frunzele, lăsăm doar câțiva milimetri ca morcovii să se pregătească de păstrare. Dacă vom lăsa frunze pe morcovi, atunci frunzele vor evapora prea multă apă și asta înseamnă că până în momentul în care vom lăsa morcovii pentru păstrare, ei deja vor fi puțin deshidratați. Acest lucru nu este bun, pentru că scopul nostru este ca morcovii noștri să rămână cât mai crocanți și cât mai dulci. De aceea trebuie să rupem frunzele și pe urmă întindem morcovii noștri undeva la umbră, timp de o zi, ca ei să se usuce. Și pe urmă îi pregătim pentru păstrare. Cum putem să îi păstrăm? Există mai multe variante. În cazul acesta, cea mai ușoară variantă este să îi păstrăm la congelator. Aici nici nu este nevoie să îi pregătim sau să punem la uscat. În cazul acesta, imediat după ce i-am scos din pământ, i-am spălat, i-am curățat, îi tăiem sau îi dăm la răzătoare, depinde cum preferăm, și punem în pungi de plastic și punem în congelator. Și în așa fel morcovii se pot păstra ani de zile. Aici nu este nicio problemă. Dar dacă doriți să păstrați morcovii întregi, atunci veți avea nevoie ori de o pivniță, ori de condiții, de exemplu, pe balcon, dacă, de exemplu, stați la bloc. Dacă vorbim de pivniță, în cazul acesta, temperatura trebuie să fie de la 0 la 5 grade, de la 0 până la plus 5 grade, aceasta este temperatura maximă. Temperatura optimă ar fi de la 0 până la plus 2 grade, dar nu este nicio problemă dacă temperatura ajunge până la 5-6 grade, nu se întâmplă absolut nimic. Același lucru dacă aveți un balcon neîncălzit, același lucru trebuie să aveți și acolo, adică temperatura trebuie să fie în jur de 5-6 grade maxim. Nu se recomandă ca morcovii să înghețe complet, pentru că iarăși se vor deprecia. Și ce facem mai departe, dacă am ales această cale? Prima variantă, putem să păstrăm morcovii în lăzi cu nisip și morcovi, adică lada trebuie îmbrăcată într-o folie de plastic și apoi așezăm un strat de nisip de 2-3 cm, așezăm morcovii peste acel nisip în așa fel încât morcovii să nu se atingă între ei. Pe urmă acoperim iarăși cu un strat de nisip de 2-3 cm în așa fel încât morcovii să fie complet acoperiți cu acel nisip și repetăm aceeași procedură, un strat de nisip, un strat de morcovi până sus. Și așa, nisipul trebuie să fie puțin umed, ca în așa fel încât umiditatea morcovilor să se păstreze acolo. Nu este nevoie să avem un nisip foarte ud, foarte puțin umed. Pur și simplu putem să pulverizăm cu apă, dar nu foarte mult. A doua variantă este aceeași ca și varianta cu nisipul. În cazul acesta putem să folosim rumeguș umed. Un strat de rumeguș umed, un strat de morcov și tot așa, rumeguș, morcov până sus. Și în cazul acesta, morcovii se păstra la fel de bine ca și în nisip. O altă variantă care este din ce în ce mai populară în ultimii ani, pentru că este foarte simplă, este să păstrăm morcovii noștri în pungi de plastic sau în saci de plastic. În cazul acesta, pregătim morcovii, îi scuturăm de pământ și îi băgăm în acești saci sau în aceste pungi pe care le-am pregătit. Legăm foarte bine punga sau sacul și putem clădi pungile sau sacii unul peste altul, în așa fel încât acea grămadă de saci sau de pungi să stea și să nu cadă jos.
în așa fel încât morcovii să nu fie loviți, să nu fie deteriorați din această cauză. Și iată așa, morcovii se pot păstra peste iarnă până în primăvara anului următor. De asemenea, o variantă foarte simplă, dacă aveți condiții bune în pivniță, în cazul acesta puteți pur și simplu să înveliți morcovii în ziare și îi clădiți unul lângă altul în lăzi de plastic sau în lăzi de lemn. Sau poate aveți deja rafturi făcute special pentru păstrarea legumelor. Iată încă o variantă foarte bună. Care sunt condițiile potrivite, pe lângă faptul că trebuie să fie întuneric, temperatura de la 0 până la plus 5-6 grade, de asemenea umiditatea trebuie să fie în jur de 93-98%. Iată, morcovii sunt puțin mai pretențioși față de umiditate, pentru că morcovii se deshidratează mai repede decât cartofii. Despre cartofi am vorbit data trecută și țineți minte care sunt condițiile pentru păstrarea cartofilor. Iată, acestea sunt câteva variante care sunt extrem de ușoare. Dacă doriți să păstrați morcovii doar câteva săptămâni, puteți pur și simplu să-i puneți în pungi și în frigider. Îi țineți în frigider, în acea ladă care este destinată legumelor sau fructelor. Și în cazul acesta morcovii se vor păstra foarte bine, nu se vor ofili, iar la fel punga trebuie să fie strânsă foarte bine. Dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi. Sper că am reușit să răspund la toate întrebările dumneavoastră. Ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine și dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!